Lupul și cei 7 iezi. O poveste de frații Grimm. A fost odată o capră bătrână și capra asta avea 7 iezi pe care îi iubea așa cum numai o mamă își iubește copiii. Într-o zi, trebuind să plece în pădure ca să le aducă de aleguri, capra strânse în jurul ei pe cei 7 iezi și le grăia astfel. Dragii mei copilași, eu trebuie să plec în pădure. În lipsa mea, căutați de fiți cu minți și, mai cu seamă, feriți-vă de lup. Că de-ar izbuti să intre pacostea asta de fiară în casă, pe toți v-ar înghiți și n-ar mai rămâne nici măcar un oșcior din voi. Diavolul ăsta de lup știe să se arate adesea sub chipul unei alte vietăți. Dar pe voi n-o să vă înșele, sunt sigură, fiindcă o să-l puteți dibăci de îndată după glasul cel dogit și gros și după labele cele negre. Poți pleca fără grijă, măicuță dragă, cum știi noi să ne păzim de lup? Capra behăia mulțumire și-o porni liniștită la drum. Nu trecu multă vreme și numai ce bătu cineva la ușă strigând: Dragi copilași, deschideți ușa că sunt eu, mama voastră, și am adus pentru fiecare câte ceva bun. Nu deschidem, că tu nu ești mama noastră. Glasul măicuței e subțire și blând, pe când al tău e gros și dogit. Nu ne poți înșela, tu ești lupul. Auzind de la acestea, o întinse spre dugheana unui neguțător și cumpără de acolo o bucată mare de cretă. Păcu, ap, o înghiți și glasul îi se subție pasămite chiar pe loc. Apoi grăbi să se reîntoarcă la căsuța caprei și cioc-cioc bătu din nou la ușe. Și cu un glas subțire strigă: Dragi copilași, deschideți ușa că sunt eu mama voastră și am adus pentru fiecare câte ceva bun. Iezii erau cât pe aici să deschidă, dar vezi că lupul se dădu repede de gol. Cum nu mai avea răbdare, se proptise cu labele de pervazul ferestrei, căutând să privească înăuntru. Și de cum îi zăriră labele cele negri, iezii răspunseră în cor: Nu deschidem, că mama noastră nu are labe negre ca ale tale. Nu ne poți înșela, tu ești lupul. Văzând el și de data asta că nu-i poate amăgi, pe data alergă la brutar și-i spuse: M-am înțepat la piciorul ăsta și te-ai jucat să-mi lungi cu puțin la cocă. Și după ce brutarul îi unse laba cu cocă, lupul alergă într-un suflet la morar și îl rugă și pe el: Să-ți rămâne îndatorat dacă îi presărea nițică făină albă peste piciorul ăsta. Morarul mirosi că jupânul lui vrea să umble cu șoalda, că se pregătește să întindă vreo cursă cuiva și se împotrivi cât putu. Dar cu mătru lup își rânji colții și se răsti la el: Dacă nu-mi faci pe voie, să știi că te sfâși. Și morarul, ca un om fricos ce era, se grăbi să-i presare laba cu făină, numai să-și scape pielea. Că vezi, așa sunt unii oameni. Blestematul de lup își luă picioarele la spinare și se înființa a treia oară la căsuța caprei. Bătu la ușă cioc-cioc și strigă subțirel: Dragi copilași, deschideți ușa că sunt eu mama voastră și am adus pentru fiecare câte ceva bun. Dar iezii se grăbiră să-i răspundă: Arată-ne laba mai întâi ca să vedem de ești într-adevăr măicuța noastră și apoi ți-o deschide. Osomanul de lup ridică laba până la fereastră și când văzure iezii că-i albă, nu se mai îndoi niciunul și tranc, trasă-i ivărul de la ușă. Și ce să vezi, în prag își rângea colții lupul. Iezii încremeniră de spaimă și de dură să se ascundă care încotro. Unul sărit sușt sub masă, al doilea se tupilă în pat, al treilea se vâră în vatră, al patrulea se purice în bucătărie, al cincelea intră în dulap, al șaselea se piti sub ligian și al șaptelea se adăposti tocmai în cutia pendulei. Lupul îi dibăci însă care pe unde se ascunsese și cum n-avea vreme de pierdut, îi își făcă pe rând. Așa se făcu de apucară cu toții drumul gâclejului. Numai pe iedul cel mic care se ascunsese în cutia pendulei nu fu chip să-l găsească. După ce își umflă bordihanul, lupul ieșea alene din casă, se întinse pe covorul de iarbă verde la umbra unui copac și adormi buștean. Trecu ce trecu, dar nu prea mult, și mama capră se întoarse din pădure
și mai să șeasă din minț de ce-i văzură ochii. Ușa se hâțăna dat în lături și toată casa era vraiște. Scaunele, băncile, masa zăceau răsturnate, pernele și plapuma fusese răsmulse de pe pat, iar din lighean nu mai aveai ce alege, cât despre iez nici urmă. Strigă capra pe fiecare pe numă, dar nimeni nu răspunse. Când dădu să-l strige și pe Prâțlea, desluși de undeva un glas înnăbușit. Măicuță dragă, eu sunt aici, în cutia pendulei. Capra îl scoase de acolo pe iedul cel mic și-l prinse să-i povesti cum i-a înșelat lupul și cum i-a sfăcat apoi pe 6 frățiori mai mari și le-a dat drumul pe gâtleji. Acu, nu mai trebuie să vă spun eu cât i-a plâns biata capră că vă închipuiți singuri. Ca să-și mai ogoiască durerea, capra ieși din casă și iedul cel mic ca umbra după ea. Și ducându-se spre grădină, îl zăriră pe lup sub un copac, dormind și sfărăind de tremurau crengile. Capra căta la el cercetându-l din toate părțile și rămase ca năucă. Pasămite băgase de seamă că în burdihanul lui cel umflat se mișca și se zvârcolea ceva. Doamne Dumnezeule, oare n-or mai fi trăind bieții mei copilași pe care i-a înghițit tâlharul de lup? Îl trimise pe Prâslea fuguța acasă să aducă foarfeca acșeasă și tăie burdihanul lupului. N-apucase bine să facă o tăietură că un ied și scoase capul afară. Și în timp ce tăia mai departe, iezi începură să sară afară unul după altul și erau vișine vătămați toți 6. În locomia ei, Tihania îi înghițise așa întregi cum erau, fără a-i mai mesteca. Și ținte bucurie! Prinseră o îmbrățișea pe măicuța lor dragă, săltând într-un picior ca un croitoraș când e ginerică. Dar bătrâna-i potoli, îndemnându-i să vadă de un lucru ce nu suferea amânare. Mai bine v-ați grăbi să aduceți niște bolovani, ca să umplem cu ei burdihanul nelegiuitului ăsta de lup, cât mai zace toropit de somn. Iezi începura căra la repezeală bolovani și îndesară în burdihanul Dihaniei cât de mulți încăpură. Apoi bătrâna îi cusu repede burta la loc și mișca acul cu atâta iscusință că lupul nici măcar nu apucă să simtă ceva. După ce se sătură el bine de somn, se ridica nevoie în picioare și cum bolovanii din burtă îi pricinuiau o sete grozavă, porni către o fântână, cu gândul să-și potolească setea. Dar cum începu să umble, zdronca prinserea să izbi și bolovanii în burdihan. Și parcă presimțit că la mijloc nu-i lucru curat, începu să strige: ce tot sare încolo încoace prin somac și nu-mi dă pace? E zisar: asta așa e, eu cumva ori fi pietroaie. Și când ajunse la fântână și se aplecă să bea apă, bolovanii cei grei îl traseră la fund. Cei 7 iezi văzuseră de departe toată întâmplarea și venind tot într-o goană, strigau cât îi lua gura: lupul a crăpat! Lupul a crăpat! Și de bucurie începura a juca împrejurul fântânii împreună cu maica lor, capra cea bătrână.